încep să-și crească audiența. Poți întotdeauna activa monetizarea astfel încât să începi să câștigi bani imediat pentru videoclipurile tale, pentru live-uri, pentru daruri și toate aceste lucruri. Îți voi arăta cum să faci asta. Deschide aplicația TikTok și apasă pe profilul din dreapta jos. Acum apasă pe cele 3 linii din dreapta sus și apoi apasă pe setări și confidențialitate. La început, să alegem contul aici și poți vedea că am un cont personal, dar scrie să trec la un cont de business. Poate vrei să apeși pe acel buton și să treci prin procesul de trecere la un cont de business. Acest lucru îți oferă mai multe funcții în ceea ce privește monetizarea. De asemenea și analiticele sau perspectivele. După ce ai trecut prin acel proces, putem reveni aici, tot drumul înapoi, apasă din nou pe acele 3 linii din dreapta sus și vom apăsa pe TikTok Studio. Acum asta îți va arăta o grămadă de lucruri diferite. Poți vedea analiticele, dar sub acestea este monetizarea. Așadar, dă click pe vizualizează toate de lângă și poți vedea diverse programe pentru tine. Dacă ești eligibil să pornești monetizarea pentru abonamente, creează un program de recompense, cadouri video, creează o piață, oricare dintre acestea, poți doar să apeși pe ele și să le activezi. În cazul meu, nu sunt încă eligibil să activez asta, trebuie să am cel puțin 10.000 de urmăritori pe care încă nu îi am. De asemenea, poți apăsa pe vizualizează toate aici și îți voi arăta toate aceste diferite programe. Dacă nu ești eligibil pentru unul dintre ele sau pentru unele dintre ele, poți întotdeauna apăsa pe notificați-mă când sunt eligibil, să spunem pentru toate programele. Și apoi, practic, vei primi acea notificare când vei putea să le activezi. Acum, după ce ai trecut prin tot acest proces, poți întotdeauna să vezi banii pe care i-ai făcut aici sus. Poți vedea recompensele estimate pentru ultimele 7 zile, în cazul meu doar $0.00. Soldul aici este $0.02. Poți întotdeauna transfera acei bani. Odată ce atingi un anumit prag, vei putea să scoți acei bani și să-i transferi înapoi în contul tău bancar dacă dorești. Sper că acest lucru te ajută. Dacă da, apasă pe butonul de abonare de mai jos. Mă ajută foarte mult. Ne vedem data viitoare.